La secțiunea de sănătate îl invit să facă nominalizarea pe domnul deputat Petrică Movilă. Cred că încet, încet ar trebui să-mi iau și eu măcar viză de flotat la Pașcani. Doamna primar, vă salut! Bine v-am regăsit! Sper că liberalii să rămână liberali, indiferent ce acte vor semna în viitor. Pentru că, fac o paranteză, este foarte important să fii perseverent, consecvent, să ai reguli și mai ales să le respecti. Eu vreau să vă felicit. Ceea ce se întâmplă astăzi la Pașcani este un lucru care vă reprezintă și ne reprezintă pe noi, cred, Partidul Democrat Liberal. Spunea înaintea mea domnișoara nominalizată care e 21 de activitate sportivă. Eu am 21 de ani în această lună, în acest partid, la 3%, la 10%, la 40%, nu contează cât am fost. Și m-am simțit bine când am auzit că sunt oameni care performează după 15, după 20 de ani. Eu, doar înainte de a mâna premiul, încă o dată vreau să vă felicit, vreau să felicit organizația noastră, organizația PDL Pașcani, pentru acest efort și pentru faptul că reușește să mențină o tradiție, cum nu sunt multe în Pașcani. Vreau să salut pe doamna inspector general Diana Romaniuc, pe domnul prefect, domnul director Șerban de la Palatul Copiilor, toți invitații, domnul consilier de Țeanu Toma, domnul director Buscal, Părere, domnul Trunac, inspecția de stat în construcții, Emil Crăciun îmi face să mă uit și pe el. Pentru doctor și pentru profesor, dar de fapt pentru toți cei care muncesc, pentru că premiile sunt ultimul lucru pe care îl așteaptă, cred că mai mult așteaptă respectul și recunoștința noastră. Iar pentru doamna doctor Rodica Barna, eu o felicit. Chiar săptămâna trecută am fost la Pașcani cu cei de la Spitalul Fălticeni, care vor să facă o secție de paliativie, îngrijiri paliative. Am fost la inaugurarea secției de ATI, la secția de obstetrică ginecologie, la centru de primire urgențe. Și acum, sigur, cu toate greutățile, îmi doresc în continuare prin managementul care există la Pașcani și sprijinul comunității locale, Spitalul Pașcani să fie un etalon și o reperă sănătate eșeană, așa cum este. Doamna doctor, eu vă aștept, vă felicit, toată recunoștința și respectul meu și sigur cel celor de sală și domnul de mersul, să știți că până la Ministerul Sănătății, cu domnul viceprimar Ghiță, domnul primar, pentru ca activitatea la spital să se dezvolte, să se crească, să, dea, să avem rezultate bune. Eu vă felicit, tot respectul. Și domnilor, sigur, la mulți ani să aveți o primăvară liniștită, frumoasă, cu multe cadouri și dacă această primăvară sau măcar o mare ar putea ține 365 de zile, de 365 de ani, cred că ar fi extraordinar. La mulți ani, vă mulțumesc! Să facă nominalizarea pe domnul prefect al județului Iași, domnul
Dragomir Tovașeschi. Salut până doamnelor și domnișoarelor, până seara domnilor. Este o seară în care îmi face realmente plăcere să fiu aici. Este a doua oară când am acest privilegiu. Mărturisesc că îmi face o deosebită plăcere să vin la Pașcani și vreau să vă spun un lucru. Vreau să felicit pe doi oameni din punct de vedere administrativ, pe domnul primar Crăciunescu și pe domnul viceprimar Ioniță. Mărturisesc că Pașcaniul simt că are un alt suflu văzut de la Iași și primarul, reprezentantul dumneavoastră, este omul cu care lucrez și colaborez și de asemenea domnul viceprimar Ioniță îl ajută și realmente este preocupat de comunitatea dumneavoastră. Vreau să-i felicit pe amândoi și mai vreau să vă felicit pe dumneavoastră, toate doamnele și domnișoarele prezente aici. Vreau să vă mulțumesc pentru că numai datorită dumneavoastră, cu toții, am ajuns să fim ceea ce suntem. Misiunea mea din această seară este deosebit de onorantă. Vreau să o felicit pe doamna Simona Isticioaia în semn de apreciere pentru implicarea remarcabilă în menținerea siguranței de cetățeanului. Bună seara tuturor! Simt deosebit de onorată să fiu în această seară în mijlocul dumneavoastră. Vă mulțumesc pentru această distinție. Sunt, după cum se poate observa, deosebit de emoționată. Sunt pentru prima dată la acest panel mulțișorilor organizat de Partidul PDL. Țin să-i felicit pe organizatori și vreau să mulțumesc pentru această distinție atât organizatorilor, dar și șefilor care au avut încredere în aptitudinile mele și mai doresc să felicit toate doamnele și domnișoarele din această seară cu ocazia martie, cu primăvară frumoasă vă doresc. Mulțumesc mult! Ultima secțiune o invit să facă nominalizarea pe doamna director a Casei de Cultură Municipală în Iața de Gărăm Pașca, doamna profesoară Marioana Preutu, care va nominaliza pe cea mai implicată doamnă la secțiunea voluntariat și valori civice. Celelalte doamne care sunt alături de mine și
care facem cu pasiune ceea ce facem, pentru că voluntariat, apropo, anul ăsta este anul internațional al voluntariatului, vă invităm și pe dumneavoastră la cuvânt, să le numesc aici pe doamna Lucia Hem, pe doamna Genoveva Șerban, pe doamna Aurita Andrei, și să vă dorim și dumneavoastră să împărtășiți un strop din activitatea de voluntariat. Pentru că aș putea să spun doar atât. Cu cât oferi mai mult, primești învecit. Și dacă domnii politicieni se vor alătura măcar testamentului pe care fondatorul Lordul Baden-Powell, iată de cercetășie, este o mișcare din 1907 și a rezistat de 100 și de ani, să încercăm împreună să lăsăm lumea un strop mai bună decât am găsit-o. Vă mulțumesc! După acordarea premiilor va urma un spectacol artistic oferit de un grup de copii talentați de la Clubul Copiilor din Iași, care au fost premiați de curând la Festivalul Mamaia, precum și un recital de zile mari susținut de artistul Adrian Enache. Mai mult, invitații speciale ai acestei seri sunt actorii Nae Lăzărescu și Vasile Moraru, care au pregătit o surpriză pentru cei prezenți. Menționăm că organizatorii evenimentului nu au dorit să facă nicio declarație pe această temă, imagini pe larg de la eveniment urmând să prezentăm duminică după amiaza în cadrul emisiunii Duminica Pășcănenilor. Let's go right.